Ce legătură este între ciobanul Ghiță și regele Charles? Niciunul n-are om la oi. Sus în vârful muntelui, în jina Sibiului, își plimbă cu drag tot anul oile Ghiță ciobanul. Îl mai știți pe regele Charles, domnul ăla care mai vine pe la noi în vizită la Viscri? Că de Ghiță n-are rost să vă întreb, toată lumea îl știe pe ciobanul electronic care a făcut reclame la Vodafone și Telecom. E, regele Charles are 2000 de oi și a dat anunț că își caută cioban pentru oile lui regale, doar să vină cu câinele lui. La cine are oi și miei, la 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 la. Vindeca și vine urde, la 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 la. Ciobanul Ghiță are și el 2000 de oi, dar românești, de care nu mai poate să aibă nici el grijă singur și nici el nu găsește om, că sunt toți plecați. Așa că Ghiță empatizează cu regele de care leagă o mâhnire comună. N-ai cu cine, mă! S-a uitat și el pe anunț și a zis că nu scrie de bani și oricum n-ar pleca, fiindcă trebuie să aibă grijă de oile lui. De când are bani de stână, nu mai bani în cap pe mână. Dar a zis ceva care mie mi s-a părut corect din postura de specialist. Oricine poate să se înscrie pe postul de cioban regal, fiindcă la fel cum ai grijă de oi aici, poți avea grijă de ele și din altă țară. În rest, ce să vă mai zic, pe regele Charles l-au încercat niște probleme de sănătate, acum pare că și-a mai revenit, iar Ghiță și-a făcut și el o familie și are grijă de oile lui.